tuturor, tutoreu, astăzi jucăm puțin Skyward și cu Aida Bogdi. La bine! Cu Aida Bogdi doar Aici. vocal. Aici. Unde e aici? Aici. Ești pe Blaze? La Skyward? Sunt pe cineva 4D, mă, deșteptule. Facă la avatarul. Skin-ul meu. Și, bă, dar faci și intro, da? Intro nu cred că să facă. Păi? Durează mult. Vreau să-ți fac acolo cu efecte speciale, știi, acolo sus să vină, sper să vă placă, să vină acolo în jos, să arate numele tot, după asta să ducă Ok, o să... Ok, îl faci când îl faci. Bine. Dar întâi să învăț să mi-l pun, asta e ideea. Uite, mă, sunt uite, dar nu. Mă uit și eu, că și eu sunt Mă uit pe YouTube după aia. A, gata, știu cu ăla, cu... Nu că știu cu ce e, cu ăla, cu Blender-ul, știi? Cu ce Cu blender? intro dinainte. Eu sper că știi că nu le editez videourile, Cu da? Camtasia Studio, mi-l dai mie video, știi, și ți le editez eu. Și mi-l dai înapoi? Da, ți le fac mai faine. Ok. Și mi le faci mai rapid? Mi le faci Dar repede, se nu? randez, durează ceva până se randează. E, mă înveți tu. Așa. Te uiți la mine. Da, mă uit. Când Randez și eu un video, randez și tu. dai partajare. Silvile! Vezi că apari în filmare tu. Salut. Ce filmare? A mea. Asta. Eu sunt absent. Filmați. Eu filmez, da. Pe... Pe Blaze, pe Skywars. Am Bară server. Chiar dacă play.minecraft.ro. vrea să voi la cute-ul ăsta, se lasă de YouTube. Ce? Se lasă de YouTube ăsta. Nu. Eu? Ce bine îmi pare, tată, se lasă de King Ro de YouTube. Uite ce bine îmi pare. Hai de capul, ce bine îmi pare, se lasă de King Ro. Hai. Stai bă un pic. Mi-a trimis cineva pe Skype. Ah, Silviu. Ți-am trimis cer. Da, am acceptat-o. Ce dai mă, milogule, cu bulgari? Nu! Mama, în gură. Eu pe Blaze aveam pe Skyblock, parcă. Bă, ai fost mai pe live-ul meu, Silviu, ieri. Stai că nu deschide acum. Silviu, Ce? nu ai fost deloc pe live-ul meu. Ce mă? Am făcut ieri live de 2 ori. Ah. 2 ore, un live am făcut o oră. Bravo. Și l-am oprit pentru că mă dispera oreu ca să-l ajut și pe el. Aici. Știi? Dar 46 la minute. Dar l-am cu ce oprit program filmezi? OBS. Cel mai șmecher program. Bă, eu când filmez am 500 de FPS-uri. Tu cât ai? Eu am 3000 fără să filmez. E, dacă îmi filmezi cât ai? Ia uite, ia stai să-ți dau un clip. Când am filmat că aveam 400 de FPS-uri, 500, 600, nu mai știu. Păi și eu cam la... Da, eu plin și Păi tu 600. pui GTX-ul tău, mă! Nu mai știu ce. GTX 750 parcă, nu? Da, așa e. Fac, Eu de s-a la- spart. Am Ce? spart telefonul. Bravo! Mulțumit? Lasă-mă, pupă, mami, bubalui. Fuck you. Și Dar sâmbătă din mi primul episod în SMP mi-am făcut casă. Bă, și sâmbătă mi l-au luat și l-am spart deja. Bă, mai... Serios? Da, uite, vă dau. Ce șmecher. Ia. Dar la spart ca Da. lumea? Da, nu se mai deschide. Ia stai să... Nu se aprinde de Spui când PS. se încarcă. Oprește și aprinde iar. Nu se vede. Lasă că se încarcă. Acum se vede. Eu nu văd Vezi? încă. Mamă, când se spasă, da, ia. Tu Eu nu cum văd arăți. încă. Ia, mă, tu cum arăți. Nu te Oh my god, ce s-a spart! Are spart? Cum? Da, e spart, dar nu se vede la web bine, că e Bă, lumină. cum ai făcut așa? Dat acum cu el de masă, n-ai auzit bubuituri. Da, mă, văzut. Doamne. Apceau! Apceau! Bă, Silviu, vrei să vezi cum lucrezi în cinema? 4D.
Bă, să-mi trimiți și mie, te rog, programul de Și mie. filmat, mă, nu vreau. A, OBS-ul. Voi credeți că vă dau cineva 4 de mă? Păi ce e, cu bani? Dar normal. Nu, ori eu îi dau, că folosesc de mai mult timp. Dar oricum eu nu știu cum să... Silviu nu știe să lucreze în el, dar... Păi nici eu nu știu. Deci eu să-ți dau și Photoshop-ul. Și după aceea te înveți și nu mai am treabă cu tine, că ea fă și mie din alea, știi? Te? Mă înveți și cum să pun intro-ul frumos. Uite, că și eu tot ce am început. Deci dacă Bă, ce flyhack are omul, bă, ce flyhack! Bă, uite ce, bă. Silviu nu mi face așa. Bă, Da, eu îl sparg tot. azi seară, bă. Azi stau toată noaptea pe telefon ca să mă uit cum să fac acolo pe cinema 4D. Știi? Bravo, boss, ești șmecher. E și din Minecraft, fără să... Eu, bă, Silviule. Da, ce? Te uiți? Uite din pe asta. Mă uit. Hai, deci acum așa. Dacă nu cheam pe asta. Ori o joacă. Subscribe și mai treci. Uite, a spus să-i sabie, bă, Oreo. Ia, stai să mă uit. Wow. Dar nu înțeleg cum să sparg, acum ar trebui și nu se sparge și... Mamă, ce fain. Ia. Bă, pune-mi de diamant, sabie. Nu poți? Tu crezi că e după mine? Da. Chiar credeam că e după tine. Sunt full diamant fără chestplate. A, bă, full diamant din două chesturi. Că tu acum filmezi, Da. Ce, nu știai? nu credeam că încă te joci, pur și simplu. Eu filmez. Să bag gheoghe. Bă, vreau și eu sabie. Chiar ți era așa mult? Serios? Da. Ia uite mă, sabioță. Destul de pe. A, uite sabia pe care o vreau eu. Pe care o ceream. A. Eu o întrebăție, bine acum. Wow. Ce ai făcut de diamant? Eu te-l văd. Silviule. Zici că Nu, dar e, cum la mine? Nu țibur. Unul nu m-a atins, bă. Deci eram lângă el și nu mă atingea. Că avea lag. Da. Sunt de tot, idiote. Ce bă, ce? Asta e Ender când cade, bă. Uite. atunci când o certam ăsta. Aha. Bă, dar nu se mai sparge deloc. Deloc. Salut, bă, ce faci? Ender, bă, îți place cum ai skin-ul. Îți puse armură de diamond. Da, bă, foarte șmecher, parcă sunt un melc constipat. Ia. Oh, Uite, te place? Gigi. Ți-e place? Ți-e place? no, și hai să mă uit. Bă, cap, nu! Cine m-a decapitat? Nu eu. Cam atât cu acest episod, eu am fost Oreo, el a fost Silviu și ai de bog. Pariu! Pa, pa!